Rampele podului de la Mâinești-Balș au fost distruse în urmă cu un an. Autoritățile nu au avut bani să le refacă, așa că au improvizat unele căi de acces. Legătura celor peste 100 de familii din cartierul Mâinești cu orașul Balș se face acum de la ruperea podului pe un drum improvizat de autorități. Era mai bine pe pod, ce să vă zic. Da. Vă stricați des mașinile pe acolo? Da, acum, dacă tot a venit Oltețul, l-au făcut de 3-4 ori podul, nu au ce să-i facă. Salvările nu poate să vină când e un copil, când e o urgență, e foarte greu. Când plouă, nimic nu mai faceți. Că plouă și ia apa cu totul, podul e rupt, e făcut praf. Când plouă, nu mai pot să aproape să mă urci. Pentru că nu au bani ca să refacă rampele de acces pe pod, autoritățile locale din Balș au făcut numeroase demersuri pe lângă cele județene și locale. În tot acest timp, oamenii din Mâinești se roagă să nu mai plouă pentru a putea folosi unul dintre cele două drumuri improvizate. S-a informat Ministerul de Resort, fiind alunecări de teren, da, sperăm, deci pe situații de urgență să obținem fonduri. Podul, ale cărui rampe au fost distruse din cauza alunecărilor de teren provocate de precipitațiile abundente, face legătura între orașul Balș și cartierul Mâinești, dar reprezintă și calea de acces spre mănăstirea cu același nume. Construcția fusese refăcută în urmă cu 2 ani din fonduri europene.